și bine v-am găsit, oamenii mei frumoși. De-aș fi ce inspirată sunt în seara asta, mai ales că am avut și o repetiție de milioane aici în studioul de la O Seară în Familie. Nu este ceva tradițional. De obicei nu facem repetiții și nu punem în discuție temele pe care de fapt le și discutăm, la fel ca și în emisii directe aici în studioul mare de la Moldova 1. Dar de această dată avem multă lume bună și frumoasă care a venit de la Drochia, care au venit de aici din capitală, dar toată lumea ne cântă pe viu astăzi și pentru asta s-a făcut repetiție. Ca să deschid puțin parantezele și să vă invit să rămâneți alături de noi până la finalul emisiunii, vă spun că o să avem o fanfară de toată frumusețea de la Drochia, trompeta argintie, va cânta o dinastie frumoasă pe această scenă și vom depăna firul de ață al unei vieți frumoase de artist. De fapt, atunci când omul vine pe pământ, Dumnezeu îi dă fiecărul la naștere propriul său ghem. Un ghem de ață pe care așteaptă ca acesta pe parcursul vieții să-l împlătească cu alte gheme. Unii reușesc din ghemul vieții lor să țese covor de casa cea mare. Alții reușesc să țese doar preșuri pentru ușa de la intrare. Și pe unii și pe alții îi iubește bunul Dumnezeu. Și unii și alții au dreptul să ceară de la cel de sus ceea ce își doresc. Unii cer de la Dumnezeu cu sacul, iar alții se mulțumesc cu puținuri. Trăim cu toții sub același cer și mergem pe aceeași cărare a vieții. Tocmai de aceea o să merg direct către invitații mei din această seară, pe care o să-i adun puțin câte puțin pe canapeaua de la O Seară în Familie. Bună seara, dragii mei! Bună seara! Acum o să încep cu vinovatul emisiunii noastre de astăzi, domnul Alexandru Focșa. Vă place să fiți numit vinovat? Da. În sensul frumos al cuvântului. Vinovat, da, sunt vinovat că recent am sărbătorit jubileul de 65 de ani împreună cu familia și colegii mei, fanfariștii mei din Drochia, cu un spectacol de mare amploare care... Despre care a auzit o Moldovă întreagă, exact. Nu am fost prezentă, dar am văzut pe rețelele de socializare atâta lume bună care a fost la acest eveniment. Sala Casei de Cultură de la Drochia a fost neîncăpătoare în acea zi. Mai aveți niște jubilei pe care cumva le-ați scos din desaga vieții. 65 e doar firul vieții dumneavoastră. Mai e o cifră de 45 care înseamnă... 45 de ani de activitate în domeniul culturii, anume. Așa, și 35... În Casa de Cultură, ca director și ca conducător artistic, am mai lucrat până... Vedeți că mi-am asumat rolul de doamna profesoară. Da, exact. Știți ce știm noi despre dumneavoastră? Că ați crescut și ați educat doi bravi băieți pe care îi cunoaște o țară întreagă. Sunt frații Iurie și Sandu Focșa, acordeoniști de al căror nume deja reușesc să țină cont și mai tinerele generații, deși băieții sunt destul de tineri. Iar alături de dumneavoastră în această clipă sunt nurorile Lilia Focșa, care duce și ea cu demnitate numele de familie Focșa, interpretă de muzică populară, și Elena Focșa, care se uite atât de mândră la tata socru în această seară. Și avem doi pui de oameni care nu cântă pe scenă, dar țin pumnii pentru frățiorii lor de acolo. Lilia, el e... Ovidiu Focșa. Și este Maria Magdalena Focșa. Maria Magdalena. Măi, așa de bine se unesc cu familia Focșa numele astea. Eu zic să nu împletim firul discuției noastre până nu vin și cavalerii alături de voi. Și atunci când ziceam că o să pornim frumos la drum împreună cu dinastia fraților Focșa, îi aveam în vedere pe Iurie, pe Sandu, pe David și pe Fabian. Așadar, atenția noastră e pe scenă, se cântă live în această seară, după care discutăm cu cei mai frumoși oameni ai țării. Thank you.
Generație pe aceeași scenă, eu vă rog să veniți aici pentru ca să facem un trio de toată frumusețea, să fie trei generații în studioul de la O Seară în Familie în această seară. Vă rog să vă lăsați armele astea grele jos, pentru că eu zic întotdeauna cel mai frumos război pe care îl putem face este războiul muzical. Și acum o să-l întreb direct pe domnul Alexandru, cum vă simțiți când vă vedeți băieții și nepoții pe scenă? Cât de mândru sunteți de această realizare a dumneavoastră? Sunt cel mai mândru tătic și fericit bunel, văzând aceste minuni de copii care știu o țară și care mi-a făcut onoare să-i văd acum la sărbătoarea mea și la sărbătorile care vin la țară, la noi. Când vin cu toți cu instrumentele și cea mai mare bucurie care poate să aibă un părinte. Iurie, fratele mai mare, da. Ce diferență de vârstă între voi? 2 ani jumate. 2 jumate. Hai de capul mamei. Da. Cine era mai cu minte? Acum, la școală, cred că nu era foarte mare diferență, mai ales atunci când vorbim de instrumente muzicale. Cine era cel mai silitor și se ocupa cel mai mult? Domnul Alexandru, să ne spun. Iuri, primul copil, tot greu capul lui. Da, el a fost... E cel mai mare, da, cel e cel mai responsabil. Deci tu nu trebuia să dai de rușine familie. Cel mai liniștit a fost de când de mici. Iuri a fost tot timpul... El pedepsit a fost mai mult, că așa copiii mari tot timpul îi pedepsești mai... Când ești mai mare, tu răspunzi de asta mic. Cine-i de Viena? Cine n-a făcut? Da, dar... Da, pentru tine era un exemplu sau era salvarea? Sigur. Că dacă îl ceapți pe Iuri, tu ai scăpat. Nu, eu scăpam oricum, dar... Era mai mic și era de scăpare. Dar... oricum el era responsabil, tot timpul era foarte grijuliu, responsabil. Mai aveam și certuri, dar... Era bine. Cum a apărut acordeonul în familia voastră? Domnul Alexandru, cum s-a decis? Cum a apărut acordeonul? Mi-a plăcut acest instrument, cu toate că primul instrument a început Iuri și m-am gândit a doilea să-l fac trompetist pe... Da, eu trebuia să fiu trompetist, da. Dar eram cam micuț de statură și tăticul a zis, îl dau la acordeon un an, doi, trei, după care îl dau la trompetă și a văzut că nu prea merge copilașul. Dacă e să vorbim de cariera voastră muzicală, după școala muzicală de la Drochi a urmat Ștefaneaga. Da, colegiul de muzică, da. Părinții au avut grijă să fim împreună din start, ne-au găsit și o gazdă, să fim împreună. Avea încredere în noi, avea încredere că suntem responsabili. Și de aici a început automat munca și... Atât mi s-a spus școala și învățătura. Tradiția altfel. Cu ora 6 dimineața am continuat-o la colegi chiar deja. Nu cumva suna tata la 6 și întreba ce faceți? Nu ne suna la 6, dar oricum avea control, era un... Sunam la profesor. La profesor, da. Știm cum e. Elena, tu pe ce poziție ești la capitolul muzică? Ai făcut școala muzicală la viața ta? Nu, n-am făcut. Îți place? Îmi place mult. Sunt pe poziția ca spectatorul. Pot așa, doar să ascult și dacă e o greșeală așa mai mare, da, zic, uite, e o greșeală. Elena dacă este criticul nostru, da, eu sunt critic. Spune care sună bine piesă, care e mai bună. Lilia, tu l-ai cunoscut la Ștefaneaga? Pe omul tău? Da, pe soțul meu l-am cunoscut la Ștefaneaga. Noi cu Sandu am fost într-un curs. Da. Iuri era mai mare. A, deci avea pe cine să întrebe despre tine. Da. Ești foarte treabă. Da, Sandu tot timpul zicea lui Iuri că noi eram prieteni, de fapt, toți trei și cumva a zis, poate te uiți la fata asta. Și undeva și el este, cred că, cel care vinovatul că ne-a unit, dar... Eu zic că e foarte bine, noi eram copii, pentru că aveam 16 ani, Iuri un pic mai mare, dar cumva ne-am crescut unul pe altul și uite că mergem deja anul ăsta 15 ani de căsătorie, dar au fost încă 6 până la... Domnul Alexandru, vă amintiți când v-au adus băieții fete acasă? Sigur, da, eu știam, eu vineam des pe la Ștefaneaga și de cum știam relațiile, de cum...
idee. Urmăreați ideea lor. Da. Dar nu vă gândeați că în momentul în care se îndrăgostește, învățătura trece pe planul 2? Nu, la noi nu a fost așa. Din contra, noi cumva... Ne avea grijă și de dânsi. Ne-a învățat mai bine la obiectiv. De dânsi, adică de amândoi. De ambii, da, sincer. Aveam grijă fiecare când merge sesia, care și la ce are de... Vă restanțele le aveai grijă. Pentru că fetele cumva sunt mai... Responsabile. Iurie, asta înseamnă că ți-o mergi sau nu? Posibil, da. Lui Sandu cred că mai bine, că Iuri era, cum tăticu zicea, mai responsabil. Sandu un pic trebuia încurajat. Hai, da, da. Avem misia. Adică lucrările dar, care nu țineau de muzică, le făcea Lilea și Sandu. Și de muzică, aici da, nu da. Avem eu treabă. Lilea ne-a ajutat des ori cu alte obiecte, da. Da. Hai, fugi, fă aceea, fă Xerox la ce trebuie. Chiar și la mie ne invita. M-am făcut azi ceva. Da, mâncare, mai pregăteam. Veniți, sunteți după o eveniment, după o nuntă. Vă rog și așa s-a început. Ce te-a cucerit? Cu bucatele sau cu vocea? Eu știu, cum se cădine o fată de la țară simplă și cu... Într-adevăr, și cânta frumos și... Și cântate gustoase, absolut tot. Ascult pentru că asta nu mi se spune în toată ziua. Absolut cu trebuie tot. Trebuie mai des, Iuric. Iuri, eu zic să-i cânti. Noi cumva ziceam, vor, cum trebuie să cântați și apropo vă dau din deget că nu aveți o piesă în duet. Frații Focșa nu au o piesă frumoasă în duet pe care să o știe lumea. Urmează. Să vă invite la emisiune, știți, să prindă doi iepuri dintr-o lovitură. Ei au, dar nu este înregistrat. Da, nu este cumva imprimată și am zis, astăzi avem muzică pe viu, dar încercăm cumva să dăm și piese înregistrate cu orchestre profesioniste, așa că fratele mai mare, ca să nu dăm cu zaro și să facem partea dreaptă, Iuri, te rog să-ți iei acordeonul și să mergi pe scena noastră, să ne încânți ca să fie tata mândru, că de fapt am mai zis-o și cu alte ocazii, noi încercăm să ne materializăm realizările noastre nu prin reușitele noastre personale, dar întotdeauna prin reușitele copiilor. Și mare lucru este când străinii îți laudă copiii. Este cea mai frumoasă reușită. Haideți să-l ascultăm pe Iurie Focșa.
Mulțumim! Te rog să vii din nou alături de noi. Cânta Iurie și mă gândeam cât de greu se cresc artiștii. Și când zic lucrul ăsta, mă refer nu doar la tata Alexandru, mă refer și la tata Iurie și la tata Sandu. Pentru că atunci când mănânci din pâinea asta și înțelegi că nu e cea mai dulce pâine, până la urmă tot la artiști trageți. Și copiii aveți grijă tot în domeniul ăsta să-i direcționați. De ce oare? Eu foarte des îl întreb, David, tu sigur vrei să faci asta? Sau, sigur, da, tata, sigur. Bine, poate alege altceva, că nu ești impus, nu ești obligat. Dacă te-ai apucat deja de făcut acordeon, muzică, și trebuie să fii insistent și trebuie să muncești. Maria Magdalena o să fie doctoriță. Da, referitor la artă, părerea mea că e cea mai frumoasă profesie care poate fi. Deci atâtea emoții redă muzica. Deci noi foarte des mergem pe la evenimente și oamenii se apropie și ne spun foarte des că voi sunteți doctorii noștri spirituali și ne lecuiți din sufletele. Asta e probabil. Iurie, când te-ai simțit prima dată artist? Dar, adică, sau lumea, când te-a tratat lumea pentru prima dată ca și pe un artist? Era el la Ștefan Neaga sau după Ștefan Neaga sau înainte de Ștefan Neaga? Și da, la concertele cu orchestra colegiului, când am mers chiar și cu, să minte, și cu domnul Boris Dolinski pe la tot pe niște concursuri, niște concerte în afara orașului. Și într-adevăr atunci am văzut că foarte multă lume ne apreciau. Multe complimente. Și atunci așa, ai simțit că nu în zadar ai muncit atâția ani. Da, se vedea munca pe față, prin noi se vedea că la noi, de fapt, a fost foarte treptat. Mici copii, tăticul ne scotea la concursuri, la festival. Voi aveați pile, măi, și la Casa de Cultură, dacă da, tata e o viață erau de concursuri, om acolo. Chiar și pe la Piatra Neamț, pe la Doromai, bine, am mai fost când eram mici. La Chișinău, deja, la Drochea se făcea un concurs. În fiecare an, da. Victor Patereu. Deci ne eram cu scena de obișnuiți foarte, așa, de mici copii. Elena, e greu cu artiști în casă? E greu, dar m-am obișnuit deja. De se cântă mult, se repetă mult. Da. Dacă nu iese o notă... Am încercat deja să nu atrag atenția când se cântă pe un loc, mă pot deconecta. Și ei cântă... Și vecinii tot? Avem noroc de vecini. Sper că și când ei nu prea sunt. Că nu prea sunt, da. Mai complicat era când Sandu făcea masteratul, da? Atunci era mai complicat pentru că cânta o muzică clasică, din aia grea, așa, și apăsătoare. Și atunci puteam să zic că mă deconectez. Dar atâta timp cât cântă populară, eu primesc plăcere. Așa că eu plăcere. Faci bucate, faci curățenie, soțul cântă sau băiatul cântă, nu. Ia să întrebăm. Nu e greu. La noi e interesant. La voi și mai interesant. Dar eu vreau pe Fabian să-l întreb. Cum e să ai doi părinți artiști care repetă și sunt foarte ocupați și unul cântă la instrument, mama cântă cu vocea și vă pun și pe voi să exersați mereu? E foarte interesant pentru că și eu am văzut de la tată destul de multe muzici clasice și de la mama mai repetăm și noi împreună. Dar fotbalul îți place? Fotbalul îți place? Mai puțin. Sau nici măcar video nu știi cum e. Fotbalul. O video cu fotbalul? Aveți o minge de fotbal acasă? Da. Mai multe? Fiecare cu mingea lui? Da. Dar jocuri IT pe calculator vă plac? Vă jucați în jocuri la calculator? Da, de obicei. Aveți timp pentru asta? Nu ai timp? De obicei nu prea. De ce? Că nu reușiți? Poate. Poate. David, și tu faci altceva în afară cu faptului că trebuie să exersezi? Alte pasiuni. Știi că acum e la modă când te întreabă cineva să ai o mișcare de pasiuni, că mergi la not, că faci fotbal, că nu știu, ce mai fac copiii, pictură, lupte greco-romane. Mai am așa și eu o pasiune. Să pictez, să desenez. Ai talent? Îți place? Da, foarte tare. Ce pictezi de obicei? Ce reușești să întinzi pe hârtie? Mi-ar veni așa când sunt mai plictisit sau nu prea am ce să fac.
Vreau să desenez. Soldăței. Și mereu, da, mereu mă gândesc să fac peisaje. Peisaje și mai nou cu desene în 3D. Da. Mai nou. Să știi că sunt copii care fac bani din asta. Da, e un trend întreg acum să faci desene în 3D și dacă mai înveți să le faci și la calculator, câștigi bani. Da, dar e tare complicat, adică. Devii un muzician designer, așa, combinat. Oricum, muzica este pe prim plan. Asta zice mama și tata și bunicul. Și el zice, eu de multe ori insist, poate schimbăm, poate ceva altceva, cu IT-ul chiar, cum ai menționat. Și îmi zice, da, dar îmi place muzica. Știe că e greu, dar vrea. E o concurență între verișori, pentru că fac același instrument muzical. Nu cred. Sunt prea mici ca să... Ei știu fiecare că trebuie să muncească. Cântau ansamblu, învață la o școală. Da, învață la... Aceeași profesoară. Aceeași profesoară, doamna Valentina Grecu. Îi mulțumim pe această cale pentru muncă, că e o muncă enormă. Și exersează împreună. Mai vin la noi sau noi la ei mergem și mai cântăm împreună. Mai au piese în ansamblu care le cântă. Dar între voi doi, a existat vreodată concurență? Concurență frumoasă, artistică? Cine poate mai ușor să ia melismatica, cine reușește cumva mai repede păi să învețe. Ne ajutăm. E o concurență frumoasă, dar ne ajutăm. Chiar și cu spectacole care au fost la Palat Național și la Filarmonică. Ne sunăm idei, cine are idei, o idee, altă idee și se formează ceva împreună. Dar nu cred că... Niciodată nu m-am gândit la asta, nu mă uit la asta ca concurență sau cum... Unde aveți carnetele de muncă? Aveți, apropo, carnete de muncă cu stagiu? Că pe vremea părinților noștri era foarte important să meargă stajul undeva. Acum, pentru tânăra generație, nu prea e la modă și mai că nu se vehiculează asemenea noțiuni. Iurai mai harnic la capitolul... Eu, la moment, activez la... în calitate de maestru de concert, concertmaestru la Liceul Liviu Brăianu și mai am și la Școala de Arte din Iana Lovieni. Adică cu copiii iar suntem în tangență, permanent suntem în forță, în forță în sens, în activitate, trebuie cu instrumentul. Trebuie să te organizează atunci când trebuie să mergi de la oră la oră, când ai o responsabilitate, o agendă zilnică. Lilia, la Artico? Da, și eu sunt la Artico, da, am ansamblu folcloric Iedera și mai am un centru comunitar, tot un ansamblu de copii. Da, muncem. Pentru că asta cumva ne ține. Ne ține o formă. Da. Eu știu mai mulți băieți de orchestră care spuneau că e complicat, dar asta cumva îți dă senzație, te trezești dimineața și ai o agendă făcută de altcineva, de domnul dirijor. Trebuie să mergi să faci anumite activități. Uite, vrea și Ovidiu să spună ce faci. Zi, Ovidiu, despre mingea aia ta pe care o muncești? Ca tare, mie îmi place și la pian să cânt, îmi place și să joc fotbal, îmi place și să mai desenez. Și unde mergi la desen? Și la desen tot merg la Artico. Îl iau de la școală, merge la sala de pictură, acolo unde face orele și după îmi vine și la mine la ansamblu și cântă. Încercăm să-l implicăm. Are foarte multă energie care trebuie cumva... Domnul Alexandru, când erau mici cedați în fața, nu știu, tentativelor de a merge la joacă, mai târziu de a merge la fete, cu banii de buzunar, cum era? Cine avea ultimul cuvânt? Mama sau tata în casă? Sau tata era ocupat cu treburile țării? Da, mama. Mămica răspundea de tot, tăticul de muzică și mămica de tot, de lecții, de comportament, de educație. Era implicat ca în... Nu vreau să spune că asta vine din familie. Asta vine din cam la noi tot așa. Eu am grijă de muzică, în rest mama are grijă de tot. Când e vorba cine umple frigiderul, tot mama are grijă? Da, da. Așa e în familiile artiștilor? La mine nu, la mine soțul are grijă. E facilistă? De frigider, de cumpărături. Eu tot sunt foarte ocupat și i-am dat lui toată încrederea în a face cumpărături. Eu gătesc. Da. La început era mai greu, dar după foarte bine se descurcă. Deci și pâine chiar eu de cea mulțumesc. Care trebuie, carnea cea care e bună, laptele cel care e proaspăt. Da.
Da. Că știi cum suntem noi femeile, orice cumpără bărbatul, nu e așa, nu trebuie. De asta am zis, mai bine de-ați ce-ți trebuie, că e să alege, să uite la dată. Terminul. Miroase fructele, legumele, tot. Eu merg la magazin, iau ce-i mai scump. Când ce-ai luat asta? Că e cam scump ușor. Dar nu contează, eu nu mă uit cât costă sau... Deci nu duc cont. Nu ești singurul. Da. Domnul Alexandru, noi am zis că vă punem astăzi în valoare, dar am ajuns la frigider, dar rutina cumva face parte din viața noastră de zi cu zi și fără ea nu ai cum să mergi înainte. Din păcate, artistul tot trebuie să facă și curățenie, și educație pentru copii, și frigiderul trebuie să fie umplut, și bacul de benzină de la mașină tot. Și asta acum e și mai complicat decât să umpli un frigider. Corect. Dacă revenim la activitatea dumneavoastră, n-ați venit de unul singur astăzi, ați venit cu o armată frumoasă de la Drochia. Apropo, se bârfește în târg că la Drochia se face cultură pe bune, că aveți o mulțime de colective artistice, că faceți față tuturor provocărilor. Au mai fost pe această canapea artiști de la Drochia. Până o să vă rog pe dumneavoastră să mergeți în fața prietenilor, a colegilor și a membrilor fanfarei Trompeta Argintie, merg eu să cunosc o doamnă frumoasă, cu personalitate, pentru că de asta contează mai departe tot ceea ce se întâmplă în localitate. E vorba de Cristina Țurcanu, care este șefa Direcției Turism, Cultură, Tineret, Sport. E o denumire tare încălcită, dar o să rog chiar pe dumneiei să-mi descifreze noțiunea, că până la urmă o să vorbim despre oamenii frumoși care colorează prezentul țării în care ne ducem cu toții existența. Doamna Cristina, vreau să veniți în lumina reflectoarelor. Bună seara! Bună seara și bine v-am găsit! Mă bucur că v-ați făcut timp și drum pentru noi și nu ați venit singure, ci cu o armată frumoasă de bărbați talentați. Așa de este. La nordul Republicii. Dar cuvinte bune aveți și pentru domnul Alexandru. Bineînțeles, astăzi am fost însoțit aici la Chișinău doar de bărbați, m-am simțit ca o regină. Avem un motiv frumos să ne vedem aici în cadrul emisiunii dumneavoastră, pentru că Alexandru Focșa, dirijorul orchestrei de fanfară de la Drochia și managerul instituției publice Casa Raională de Cultură, recent și-a sărbătorit un frumos jubileu. Dar dincolo de faptul că este un profesionist, pe domnul Alexandru Focșa îl cunoaște toată regiunea de nord, ca un om de o rară omenie și cum se cădenie, modest, un bun prieten, un bun coleg, amic și un om care timp de 45 de ani activând în domeniul culturii a lăsat doar urme frumoase. Haideți să mergem să ne așezăm, ca să curg gândul lin. E terasa noastră improvizată de aici, de la o seară în familie. Iar pe domnul Alexandru o să rog să treacă spre scenă pentru a-și întâlni prietenii și colegii din fanfara Trompeta Argintie. După care continuăm firul discuției. Thank you.
Ce frumos buchet de melodii și ce frumoși sunt oamenii. Îmi pare rău că nu reușim cumva să discutăm și cu domniile lor, dar îl rog pe domnul Alexandru să vină aici să ne țină companie și o să-l întrebăm chiar pe el cine sunt oamenii frumoși de la Drochia și cine de atâta bucată bună de vreme face parte din fanfara Casei Raionale de Cultură Drochia Trompeta Argintie. Ah, obosit, nu? După, după munca preview pe care ați făcut-o aici în studio. Ce să zic? În fanfara Trompetei Argintiei sunt profesori, sunt amici, sunt din muncitori, adică bunii mei prieteni care de ani de zile fac voluntariat, adică nu sunt angajați, nu sunt plătiți, dar ei vin plăcere ca să facem ceva frumos pentru localitatea noastră, pentru drochienii noștri. Și iată, ani de zile, de undeva 15 ani, această formulă funcționează. E aceeași formulă. Da. Nu i-am numărat. Câți bărbați au fost pe scena noastră? Au fost 16, cu mine 17. Să fiți sănătoși și să vă țină Dumnezeu împreună, pentru că e mare lucru să menții atâta lume bună împreună. Cred că doamna Cristina poate să zic aici mai multe. Bineînțeles. E complicat să ții bărbații ăștia care de fapt trebuie să-și hrănească familiile, să vină din plăcerea lor personală și pentru binele comunității să activezi într-o fanfară. Raionul Drochia, de fapt, sunt 38 de colective cu titlu, ce poartă titlul onorific model. Destul bine, de multe. Destul de multe, bineînțeles, și ca genuri sunt diverse. În fiecare colectiv oamenii vin din plăcere, fac voluntariat și noi le suntem recunoscători și ne închinăm până la pământ pentru munca titanică pe care o fac. În orchestra Fanfara Trompetele Argintii fac parte foarte mulți profesori ai școlii de muzică din orașul Drochia, școlii de artă din satul Pelenia, instituții subordonate Direcției Cultură. Atunci noi avem prăghia asta de a-i, de a-i ruga frumos să vină și în orchestra de fanfară. Dar noi la Drochia, dincolo de faptul că avem în subordinea Direcției Cultură 11 instituții, subordonate. Noi suntem și o mare familie. Noi suntem cu metri unii cu ceilalți. Noi mai cu metri aveți în fanfară? Mulți! Destul de mulți. Noi suntem nași, fini și cumva ne ajutăm foarte, foarte mult ca să iasă lucrurile frumoase, pentru că singurul obiectiv al nostru, a oamenilor de cultură de la Drochia, este să prestăm servicii de calitate, niște produse culturale de calitate comunității. Și avem de câștigat toți până la urmă din toată munca asta, pentru că până la urmă ce este omul de cultură? Este acel actor important într-o comunitate, într-o societate, are obiective bine determinate. E gura aia de aer, care descarcă atmosfera și adevărat, energia de la muncile câmpului, de la muncile birocratice în care sunt încadrați foarte mulți din domniile voastre. Și suntem niște medici, până la urmă, niște doctori care venim să tămăduim sufletele oamenilor, mai ales în timpurile în care noi trăim și vreau să zic că chiar la spectacolul jubiliar a domnului Alexandru, sala de spectacole a Casei Raionale chiar a fost arhiplină, cred că au fost peste 700 de spectatori. Vă amintiți ziua spectacolului? Că lumea batea din palme când erau copiii pe scenă, cum vă simțiați atunci? Mai trăiți cel acele mai fericit, emoții? Cel mai fericit m-am simțit când am ieșit nepoții mei. Am fost cerașa de pe torta aceasta. Toată lumea a spus că a fost minunat spectacolul, dar nepoții au făcut. Asta înseamnă că v-ați educat corect fiii, pentru ca ei, la rândul lor, să-și educe corect copiilor. Copiii noștri de la Drochia fac școala de pictură, copiii noștri de la Drochia fac dans de performanță, copiii noștri de la Drochia sunt campioni în domeniul sportiv. Avem o școală de muzică unde sunt discipoli, apropo, sunt și frații Focșa a școlii noastre de muzică. Noi avem trompetistul Roman Bârlea, care face parte dintr-o dinastie de lăutari, iarăși discipulii noștri, chiar avem cu ce ne mândri și noi participăm foarte des la emisiuni televizate cu copiii noștri. Pentru un om de cultură e foarte greu să fie și pragmatic și dincolo de creație și de
aerul ăsta care cumva îl duce cu capul în nori să aibă grijă de partea birocratică, ba sistemului de documentație, de hârtii, de frecvență, de reparat cazanul, de reparat acoperișul. Exact. Eu am marele noroc că și soțul meu este din domeniul culturii. Astăzi și face parte și din orchestra domnului Alexandru. Și cumva ne înțelegem. Iar cu fetele mele stă mama soacră și mi le crește. Iar noi suntem pe drumuri cu soțul și cumva nu cred că aș fi reușit să țin în spate tot domeniul ăsta culturii împreună cu colegii mei dacă nu ar fi familia mea care m-ar susține și m-ar înțelege că trebuie, nu poți să le reușești pe toate, și o mamă bună și o gospodină desăvârșită și un manager de excepție. Încercăm să găsim echilibru, dar vă zic că am mare noroc pe de o parte de familia mea, care mi este alături, și pe de cealaltă parte de o echipă puternică, care sunt colegii mei. De una singură nu prea faci față lucrurilor și atunci când ai echipa în spate și acasă familia care te înțelege... Cât de mari sunt fetele? Eu am o fetiță, Mădălina, de 12 ani. La fel face pian de performanță, este un copil foarte bun. Și am cealaltă fetiță de 3 ani, Amelia Parascheva. Să vă trăiască! Mulțumesc tare. Vreau să știu dacă tot artă fac și dacă vor fi eleve silitoare ambele la școlile de artă. Cea mică nu știu ce o să facă, pentru că tare este năzbătioasă. Cea mare face pian de la 5 ani și un copil foarte bun și în școala generală și ne mândrim cu ea. Să nu pierdem legătura cu tineretul de pe cealaltă canapea, acum că veni vorba. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru mare discuție. Drag. Fanfara ne va cânta la final, iar eu vreau să-l invit pe scenă pe Sandu Focșa să ne cânte și el la acordeon în seara asta, pentru ca tata să înțeleagă că munca și devotamentul pe care l-a lăsat în familie nu a trecut în zadar. Așa că vreau să rog pe Sandu să meargă pe scenă. Iar eu cu dumneavoastră, după ce ne cântă Sandu, o să mergem și noi acolo ca să mai punctăm câteva detalii frumoase pentru rutina și viața de zi cu zi a familiei Focșa. Dar deocamdată ne cântă Sandu. Thank you.
Mulțumim, domnul Alexandru. Haideți să mai punctăm câte ceva pentru familie. Sandu Focșa, ți-am văzut privirea de multe ori și mi-am dat seama că e tare greu să cânți în prezența alor casei, a oamenilor tăi de acasă, pentru că cumva trebuie să empatizezi cu ei și să fii pe aceeași lungime de undă, chiar dacă melodia cumva e înregistrată. Eu simțeam emoțiile la Sandu, așa, Iure, și tu ai simțit la fel. Sunt emoții. E ușor sau e greu să cânti pentru ai tăi sau când ai tăi sunt în sală? E complicat, sigur, dar uite, acum chiar la concert, la tăticul, la spectacolul jubiliar, am era Lenuța în sală și am văzut-o chiar în primul rând și chiar mi-a dat o energie, eram foarte emoționat. Eu am spus și eu două cuvinte la microfon, la spectacol, și chiar am spus că eram foarte emoționat. Eu am văzut multe scene, chiar când lucram și pe vas de croazieră, pe corabie am lucrat, era un teatru de 2000 de oameni și nu aveam așa emoții ca acasă. Chiar ai căsătorit când ai lucrat pe vasul ăla de croazieră? Nu. Ți-ai strâns bani de ce? De mașină sau de casă? Mașină, da. După aia de casă un pic și tot așa. Dar o știa deja pe Lenuța ta? Acolo ne-am cunoscut. Ea lucra ca gimnastă. Aereană. Gimnastă aereană pe corabii de croazieră. Vas de croazieră. Ce frumoasă poveste voastră de iubire. Da, da, e romantic. Acum suntem și noi în ușoară trecere dintr-o casă în alta. Suntem și noi în reparații și sperăm să... Curând să fim la casă nouă. Poate când privim emisiunea... Sandu la reparație? Când privim emisiunea, poate suntem unde ne-am mutat. Să fie cu Doamne ajută. Cum e cu treburile casnice pentru un artist? Cu bătutul țintelor, cu, nu știu... Sandu e iubitor, are multe instrumente, de toate iubitor. Când intră într-un magazin cu diferite instrumente, n-l pot lua de acolo. Cheltuie bani la fel cum fetele cheltuie pentru cosmetică, probabil. Ce frumoasă e asta, ce bună e asta, cu toate că mai are, dar... Ei, noi ca copii suntem și noi cu scule diverse, interesant pentru a specializat pentru asta. Sigur, cred că la toți. Deci mâinile cresc de unde trebuie. Mă strădui să le corectez dacă nu. Pentru că de cele mai multe ori artiștii nu prea se percep la treburile de astea casnice, bărbătești de exemplu. Al meu e brav. Da. Lile, te lau sau nu? Cine învârte becul? Meșterul sau Iurie? Nu. Mă strădu și eu, am vecini. Investiți în instrumente muzicale sau aveți un instrument pe care cumva îl treceți dintr-un an în altul? Investim și în copiilor și eu mi-aș dori și eu să mai am, să am doar deja două. Eu am unul italian, unul german, asta e de la colegiu, primul acordeon, a nostru a fost a ambilor acordeonul ăsta când eram mici. Cântați la unul pe anul? Da, nu avem posibilitate să cumpărăm. Instrumentul e foarte scump. Și... Cât ajunge un acordeon? Mă întreb din simplă curiozitate. Bun, unul ca asta în jur de 3.000 de euro. Am altul acasă în jur de... Mai scump, nu spun suma. O să-ți iei o mașinică. Da. Pe atunci îți luai o mașină mare, chiar frumoasă. Și... Atunci deci erau... E o investiție destul de costisitoare și nu prea reușești să faci colecție de acordeoane. Deja colegii mei... Dar noi avem un alt studio. Colegii mei și cunoștințe, care știu istoria asta și pe la Drochia toți, tăticul a vândut mașina ca să ne cumpere acordeonul ăsta. Deci a făcut așa... Un efort. Așa. Prima mașină în viața mea, știam că ești un acordeon foarte bun și când am auzit că se vinde, am vândut mașina cu cât mi-a dat. Da. Și pianul din casă, am dat și pianul și mașina să procur acordeonul la băieți. Asta a fost. Există un tată undeva care nu doarme pentru copiii lui, atâta timp copiii reușesc să se realizeze în viață. Piesa e dedicație pentru tata. Asta voiam să zic. Ziua ta. Așa că te rog să mergi pe scenă, să ne cânți și ne rămâne puțin timp pentru replicile noastre de final, pentru ca să vină și fanfara... pe finalul emisiunii, așa cum am promis chiar de la început și cum am reușit să menționez de mai multe ori pe parcurs, dar acum ascultăm pe Lilia Focșa. Azi e zi de sărbătoare, toți acasă am venit. Am venit cu mic și mare, dacă ești sărbătorit. Viața e mult mai frumoasă și o grada este plină cu ai tăi copii.
viața împreună, fericit să ne întâlnim, casa să-ți fie plină de copii și de nepoți. Asta-i toată bogăția și cuprins cu drag pe toți. Venim toți cu o urare, mulți ani tata să trăiască, că e zi de sărbătoare. În viața ai avut de toate, bucurii și suferință, cum am mai trecut prin toate, cu dragoste și credință. Tată, azi e ziua ta, ce ai vrea să-ți dărui? Acasă împreună, fericit să ne întâlnim, casa să-ți fie plină de copii și de nepoți. Asta-i toată bogăția și cuprins cu drag pe toți. Pe față doar lacrimi de fericire, aș vrea să păstrezi o viață a nepoților iubire. Și ești tată împlinit că au venit copii acasă. Ne rugăm la Domnul Sfânt, viață lungă și frumoasă. Tată, azi e ziua ta, toți acasă împreună, fericit să ne întâlnim, casa să-ți fie plină de copii și de nepoți. Asta-i toată bogăția și cuprins cu drag de toți. Mulțumim, Lilia Focșa! Focșa devine o familie tot mai cunoscută grație vouă și cred că aveți grijă să nu pătați numele familiei și întotdeauna cu demnitate și prin tot ceea ce faceți să onorați numele ăsta. Treci, Lilia. Acum mai nou că și fetele sunt în familie, deși cred că bunicul e fericit că are nepoți băieți și are cine duce mai departe exact numele Focșa. Cel mai important pentru mine sănătate și să mă bucur de copilașii mei care sunt mândru de ei și de nororile mele scumpe, care sunt fetele mele, deja știe lumea că fete n-am, aici sunt fetele lui tata. Au venit fete mari. Și mi-e scumpă nepoțică și trei nepoți cresc în urmă, care sunt continui, cred, sper eu, urmele mele să facă lucruri frumoase, să muncească așa precum au muncit și părinții lor la timpul lor și rezultatea să fie, cred. Să vă dea Dumnezeu sănătate și răbdare ca să puteți să creionați ceea ce vă doriți acasă, în familie. Public bun și adevărat, care să bată din palme și să vină cu flori la spectacole. Iar tata să fie sănătos, să vă aibă cine vă primi acasă, pentru ca să știți că orice ați face în lumea asta, cineva vă iubește necondiționat. Cuvântul meu ar fi simplu ca de fiecare dată, doar că vreau să rog pe domnul Alexandru Focșa să meargă la prietenii lui dintr-o petă argintie ca să finalizăm frumos această emisiune, la fel cum și am început-o. Iar celor de acasă, simplu ca de fiecare dată, iubiți ceea ce aveți în preajmă pentru ca să puteți fi cu adevărat fericiți. Și acum ne cântă fanfara Trompeta Argintie de la Drochia.